Doamnelor și domnilor, un alt breaking news. Astăzi, unul dintre cele mai interesante și spectaculoase cupluri din România sărbătorește 20 de ani de iubire, de relație spectaculoasă și minunat. Iar acest lucru, acest eveniment nu putea să fie sărbătorit decât pe un vas de croazieră, așa cum ne-a obișnuit. Prin urmare, prietenul nostru Leonard Miron ne-a dat imagini super exclusive de la acest eveniment. O să vedem imediat în fereastră. Iată-l pe Leo. La mulți ani! La mulți ani, frumoșilor! Să fiți sănătoși, să fiți iubiți! Ce faci? Îmi mulțumesc, e super. Tu știi că eu te iubesc și te respect foarte mult și nu vreau să te corectez. Vreau să te corectez de data asta. Nu suntem nici un cuplu extraordinar, nu suntem nici fenomenal, nu suntem nici celebri. Suntem un cuplu care de 20 de ani trăiește o poveste de dragoste absolut fantastică și mi-aș dori ca toată lumea, și prieteni și mai puțin prieteni, să aibă măcar jumătate din fericirea pe care o avem noi, o am eu în primul rând, de 20 de ani. Bun, am văzut câteva imagini în exclusivitate, cum ați decorat balconul, o felicitare pe care a scris abia aștept să sărbătorim următorii 20 de ani. A scris Miguel sau ai scris tu? Și mai ales vreau să știu cum ați sărbătorit. Nu, aia a fost... Te rog. Felicitarea a fost de la mine pentru Miguel. Îmi doresc să sărbătorim peste 40 de ani, peste 20 de ani, doamne, 40 de ani, o să fim oare și ulcele, peste 20 de ani să sărbătorim la fel. Să știi că a fost o surpriză toate decorațiile pe care le-ai văzut pentru că cei de pe echipajul vasului pe care ne aflăm acum, MSC-șor, ne-au pregătit toate aceste surprize. Noi decisesem inițial să fim doar noi doi pentru că ne gândeam că la o aniversare nu ai nevoie de multă lume, este ceva între mine și Miguel. Dar planurile s-au schimbat, ai văzut balconul, aseară am avut un fel de petrecere de încălzire pentru ceea ce va urma în seara asta, pentru că deși inițial ne-am decis să nu avem, să fie o petrecere doar pentru noi doi, să nu invităm niciun prieten, să fim doar noi doi, am găsit atât de mulți români în echipajul vasului pe care ne aflăm, încât ne-am hotărât ca în această seară, deși pe unii știm de mulți ani, pe alții abia am cunoscut, ne-am hotărât să facem o petrecere pentru tot echipajul românesc de la bordul MSC-șor, să sărbătorim așa ca între prieteni 20 de ani de când ne iubim, ne respectăm, ne certăm, ne contrazicem, dar mergem înainte, pentru că până la urmă ăsta este cel mai important. Aveți deja imagini cu Leo și cu Miguel de pe vas, ei sărbătorind foarte frumos toate aceste momente ale vieților. O să te rog să-mi povestești de ce ai ales să sărbătorești acolo. Văd și un marinar din Lego. E mai mare decât tine. Să nu mai zici cumva că ai luat kilograme, că ăla din Lego era mai mare decât tine. Foarte multe secvențe foarte frumoase. Avem și imagini filmate de acolo. De ce sărbătoriți acolo? Să știi că decizia a venit destul de târziu pe ultima sută de metri să venim aici. Îți aduce aminte că îți povesteam că am fost invitat de compania italiană de croaziere să fiu unul dintre prezentatorii ceremoniei de lansare cu Sofia Loren pe scenă. Din păcate, pandemia, COVID-ul încă afectează toată industria, dacă vrei, de vacanțe. Vasul a avut niște întârzieri în șantierul naval, cantierii și șantierul naval din Italia și atunci ei au decis că în momentul în care vasul este gata să înceapă croazele cu pasageri, evident, pe motive financiare și să amâne această ceremonie de botez a vasului, dacă vrei. Și atunci ne-am așteptat două, trei săptămâni și în momentul în care ne-am hotărât că putem să sărbătorim și aniversarea noastră și să sărbătorim și, lansarea acestui vas, ne-am hotărât să venim pe vasul ăsta. Este absolut senzațional. Tu știi că ți-am povestit
am fost de multe ori se face un safety drill, un exercițiu de urgență la momentul ăsta pe pas. Îți am povestit că am fost și că am fost foarte multe croaziere, dar n-am văzut în viața mea un vapor ca cel pe care ne aflăm acum. Este absolut spectaculos și este dedicat orașul New York. În spatele meu arată ca pe ecranul verde din 1980. Eu fiind doar nu prea te auzim, vorbește o domnișoară pe lângă tine. Spune că nu-i politicos de ziua voastră să vorbească peste tine, da? Gata, stai, acum mi-am mutat microfonul, sper că m-auzi mai bine acum, da? Nu pot decât să... Spuneam că... Așa, te rog. Spuneam că în spatele meu este o recreare a Manhattanului, a liniei de scrie nord din Manhattan. Undeva în spatele camerei este o statuie a libertății extraordinar de mare și tot vasul, de fapt, este un omagiu adus orașului care, orașului care nu doarme niciodată, New York. Este absolut senzațional. Eu sunt absolut uimit de ceea ce văd în jurul meu. Vasul este superb, serviciile sunt extraordinare și nu cred că puteam să găsesc un loc mai potrivit pentru aniversarea asta de 20 de ani. Da, Leonard, uite, facem așa, te rog să stai acolo pentru că în rubrica noastră exclusiv șef în concurs intră o persoană dragă ție care a fost la ziua ta, la aniversarea ta. Ce să-i urăm la 20 de ani? E vorba despre Iuliana Marciuc. Iuliana, ce să-i urăm noi? O iubesc! Iuliana, te iubesc! Știi că mi-e dor de tine și știi că... vreau să facem o croazieră împreună. Nu s-au potrivit planurile noastre, dar mi-aș dori din suflet să fim în croazieră împreună. Au trecut vreo 3 ani, cred, de când ai fost erou de destine ca în filme, da, la emisiunea mea, și mi-ai promis același lucru cu croaziera. Între timp au trecut 3 ani. Ce faci? Nu te ții de promisiune? Eu mă țin tot timpul, dar hai să facem următorul lucru. Să stabilim din timp, da. Luăm și pe Cristi, luăm și pe Tudor, o luăm și pe Oana. E clar, va introduce și pe voi, e gașca mai mare. Mi-a băgat la înaintare. Leonard, uite, refacem legătura până că, ca să fie puțin mai bine, până atunci este din nou în legătură cu noi, că... hai să vedem acum, Leonard, vreau să știu exact, mi-ai povestit despre loc, acum te văd mai bine, vreau să știu totuși declarațiile voastre de iubire, cum v-ați răsfățat la această zi cu tot, în această zi cu totul specială, 20 de ani de relație, relație foarte frumoasă. Să știi că nu ne-am răsfățat, noi ne răsfățăm în fiecare zi de 20 de ani. De data asta am avut un program, să spunem, un pic mai lejer. Uite, ceea ce vedeți acum pe ecran este surpriza pe care ne-au făcut-o. El este majordomul camerei noastre. Vedeți imaginea acum din apartamentul nostru, de la bordurile Messi Seashore. Au decorat foarte, foarte frumos camera. Din păcate nu merge pe balcon. Miguel, tu știi pe Miguel foarte bine. Este foarte retras și lui îi plac lucrurile astea așa bombastice și a fost foarte impresionat de tot ceea ce s-a întâmplat astăzi. Ieri am avut, iar încep să vorbească italienii, dar asta este, știi cum e, siguranța la bord e mai importantă decât orice, dar asta demonstrează că suntem live. Deci, aseară am ieșit la masă cu prietenii noștri, cu ofițerii de pe acest vas, iar în seara asta, cum ți-am spus, ne-am hotărât să invităm toată lumea ca să avem o petrecere pe cinste cu majoritatea invitaților români care sunt în echipaj și care trebuie să Leonard, că nu au mai fost acasă de foarte, foarte mult timp, de 7, 9, 12 luni și atunci... Bun. Am o întrebare. Am zis că trebuie să avem muzică românească. Bun, perfect. Ce muzică românească se ascultă... Ce muzică românească se ascultă la petrecerea voastră? Depinde. Uite, Miguel își aduce aminte că acum 21 de ani, când a venit în România, era în taxi de la aeroport, la hotel, și prima melodie pe care a ascultat-o era cântată de Blondie.
Te-am iubit, așa se numea? Numele tău, îmi șoptește Miguel undeva din spatele numele camerei, tău. Deci evident că vom asculta Blondie din seara asta, evident că vom asculta toată muzica. Și tu știi că am făcut un festival virtual, așa este. Un festival de la Mamaia anul trecut în pandemie și așa mai departe. Deci va fi muzica românească pe toate gusturile, că până la urma urmei toată lumea trebuie să se simtă bine și de-aia suntem într-un loc creat pentru a dezvolta aceste sentiment de e minunat, suntem cei mai tari. Așa este. Eu pot să spui în seara asta, nu știu, tu împreună cu Miguel, I'm the king and queen of the world, ca să zic așa. Yeah. Dar pe de altă parte, te rog. Nu, spuneam că e foarte dificil și nu am mai avut discuția asta. Cu Ana am discutat pe tema asta, cine este king-ul, cine este queen-ul. Doi kings of the world, două queens of the world. Și chiar nu contează. Într-adevăr, suntem absolut impresionați de tot ceea ce am văzut aici, de ceea ce facem în această săptămână. Și am să spun un secret, astăzi discutam și tare de mie că ne gândim serios să mai stăm o săptămână. Vai de mine! Bun! Leonard, îți mulțumesc foarte mult pentru această intervenție. Vreau să te întreb în final, poate mai, eu știu, mâine poate îmi povestești ce ați făcut, cine știe ce o afla. Pe de altă parte, vreau să te întreb dacă ar mai fi ceva de spus. Vedem, locul este absolut superb. Umblați, într-adevăr, treceți prin zone absolut minunate. E o nebunie să faci o croazieră în condiții de siguranță, locul este absolut superb. În primul rând, dacă există vreo tematică a petrecerii și dacă mai e ceva de completat în afară de faptul că vă spunem la mulți ani și vă iubim. Da, sunt, de exemplu, acum două seara a fost White Party, o petrecere în Alba, seară a fost muzica anilor 70-80 și în seara asta, după ce avem noi mica noastră petrecere la bord, pe la ora 12, miezul nopții, 1 dimineața, o să ne mutăm cu toții la piscina principală, pentru că este o petrecere tropicală, pentru că acum noi navigăm undeva între La Valeta, în Malta, și Barcelona, unde o să ajungem vineri dimineață, și este îngrozitor de cald. Deci este timpul potrivit pentru o petrecere. Dar vreau să spun un lucru. Vreau să-ți mulțumesc din suflet și ție, din partea mea și a lui Miguel, și ție și Oanei, și celor de la Prima TV, pentru că voi ați fost întotdeauna alături de noi. Și, într-un fel, prin ce ați făcut astăzi, sunteți parte a petrecerii și a sărbătoririi noastre. Și voi trei cu Tudor, plus Tudor, sunteți niște prieteni pe care îi iubim și pe care îi respectăm și te sunteți dragi, iar colegilor tăi de la Prima TV, tot respectul pentru profesionalismul lor și pentru faptul că, uite, vrând, nevrând, toți telespectatorii tăi, care sunt o mulțime, au putut să fie aici pe MSC Seashore astăzi la sărbătoria celor 20 de ani de când îi fac viața amară lui Miguel. Asta mă gândeam și eu, că deja te-am răpit prea mult din viața lui Miguel, chiar și pentru o intervenție de o jumătate de oră. Petrecere frumoasă, la mulți ani, Leonard, la mulți ani, Miguel. O să revenim la voi, poate, uite, dacă aflăm, cine știe, mai facem mâine 2-3 minute, cine știe ce-au făcut oamenii acolo și ce facem la petrecere. Doamnelor și domnilor, ce zici? Cu imagini, cu tot. Păi da, poate s-a furat mireasa. Nu știi niciodată exact ce se întâmplă. Corect. Apropo de mire... i-a plăcut asta Leonard. Păi dacă s-a furat mireasa, să știm și noi exact ce auzi, faci. Auzi, Cristi, o secundă. Uitându-mă la DJ-ul tău, care se pare că este o nouă achiziție în formatul emisiunii din sezonul ăsta, să aibă grijă când deschide gura și ce spune, că s-ar putea să-l fur pe el dacă vii la tine. Am înțeles. Mă gândeam eu că Morris o să facă foarte curând victime. Leonard, revenim, mai vorbim. Petrecere frumoasă, să fiți iubiți. Poate aflăm mâine ce a făcut Leonard împreună cu Miguel.